Hei, hei, bine ați venit la un nou episod de Minecraft. Da. Nu știu ce facem în acest episod. Poate, nu știu, o să găsim ceva bun. Dacă în episodul anterior n-a mers cel cu cobblestone. N-am mers general de cobblestone, ok. Hai să vedem ce primul episod de astăzi. Hai să dăm play. Și de asemenea, nu știu mai face. Stai o secundă. De unde a apărut? What? Am lăsat-o așa deschisă. Eu, da la... Ok. Și nu a apărut șapa asta, a fost inundații. Nu mi-e frică. Bă, da, îmi trebuie și mie niște like. Eu am întâlnit că nu vreau absolut nimic. Ok. Uite cât de mare e chestia asta. Poate acum mor. Nu. Las-mă aici. Știu că am minat pe aici. Pe aici am minat eu, dar nu știu unde a venit apă. Ați un pic așa? Bun. Nu cred că după aici mai e nimic. Ok, o să mergem pe cealaltă parte, dacă... Așa sper că nu e nimic pe aici. Bă, o să mergem aici, că nu știu, mi se pare o zonă cam... The fuck e o găină? Mai trebuie găină. Ok, să vezi. O să minez pe aici. Sunt pickaxe-ul. Și sper aici. Diamante! Bă, deci diamante! OMG! Hai să le spărgem. Nu am nici loc în nimeni. Mamă, sunt așa de fericit că am diamante. Diamant? 2! 3! Mamă, și mai sunt! 4! 5! Bă, câte diamante sunt? Mamă, sunt bogat. Am 15. Bă, câte mai sunt? Gata, 19 diamante. Hai să-mi bag. Mamă, 19 diamante. Ești nevigăină deja. Că sunt foarte fericit. Azi am avut cea mai mare noroc că găsesc atâtea diamante. Eu să te înțeleg. Găina, hai să te ajut eu. Și acum urcăm sus. Să ne facem un pic de diamond și o sabie de diamond. Bă, de ce trebuie să nu pot să sărește și am luat și diamante? Uf. Bă, ce... Tu ești de ea. Nu scuipa.
Nu știu cine efectiv era. Dar pot să-mi verifici că am dat 19. Ia să dacă add update. Nu, daily fixări. Unde e? Ok. Villagerul unde s-a dus? Ah, salut, țărane, așa se numesc. Sau... Nu, se numește George. Ceva George. Ok, bine. Unde mergem la crafting? Avem 5 bețe. Am văzut să mă dă asta. 5 bețe, ce să facem cu 5 bețe? Ne putem face o sabie. Nu mai avem bețe. Lasă, boss, că uite cum facem noi bețele. Ne facem o sabie. Deci sunt atât de fericit, încă pot să pleznesc. De fericire. Nu știu să parcă pot să... Ce n-ai vist să putem cu asta? Nu doar o bucată care să-mi dă două bețe. Doar 4 bețe, cred. Nu știu cât ne dă. Am uitat. Uite. Uite pe bețe pe jos și... Dar, bă, nu mai știu acum. Nu mai trebuie. Hai să punem și noi ceva în inventarul acesta. Ce nu folosește? Asta folosește acum? Nu, asta nu. Diamantele da. Iron pickaxe nu. Shears-uri nu. Ce să ne puțin mai târziu. Ok. Trebuie iar să mă uită acasă, mă uită. Și e bun. Iron Man, sandul. Sabia Diamond e bun. Cabluri. Și apă, red chicken, potion of fielding, asta. Asta e bun. Ce cam e tot. Da, te băi. Așa să facem un pickaxe. Un topor. Ne facem helmet. Nu cred că acum nu ar fi bine să facem helmeturi. Cred că mai bine să lăsa cele 11 diamante în inventar. Ce schimbă pe mă la chicken. Uite, ne luat ceva. Ce vedem? El. Uite, unul aici. Cred că e uite din episodul anterior. Bună ziua! Of! Bine! Fier mi-a luat. Nu mor. Fuck!
ține minte de cine te pui. Nu vreau să intre și o să văd Iria. Hai să o lăsăm. Sau nu. Ce tare e designul pe care l-am făcut acum. Vezi prin casă, anume. Și mă gândim că în episodul viitor sau în episodul de azi să facem ceva. O construcție, nu știu. Și pe zice, bă, da. Faci o construcție și casa să mai rămână pe picioare nici un pic. Avem aici și un... Nu zic că mi-e convins să degeaba că poate nu mai nou. Da, cred că nu se vede. Uite cu sapa. Bă, ia niște carne. Ce vrei, bă, fii aici. Mi lași în face ăștia. Ok, la un bar. Ok, hai să punem aici. Dacă nu trebuie să ne spălăm. A venit și cabal, a venit și de la diamante. Ia să putem merge un jukebox. Bun, deci cam atât cu acest episod. Sper că v-a plăcut. Uitați să apăsați butonul de like și ne auzim data viitoare. Pa, pa!